În vremea veche, pe când oamenii, cum sunt ei azi, nu erau decât în germenii viitorului, și pe când Dumnezeu călca cu picioarele sale sfinte pietroasele pustii ale pământului, trăia un împărat. Un împărat întunecat și gânditor ca miază noaptea, care avea o împărăteasă tânără și zâmbitoare ca miezul luminos al zilei. De 50 de ani por războaie cu vecinul acesta al meu. De murit a murit sărmanul, dar a lăsat de moștenire fiilor și nepoților lui ura și vrajba de sânge. De 50 de ani mă lupt ca un leu îmbătrânit, slăbit de răni și de suferințe. Împăratul nostru nu râsese niciodată în viața lui. El nici măcar nu zâmbea, nici la cântecul nevinovat al copiilor de prin prejur, nici la surâsul plin de amor al soției lui tinere, nici la poveștile bătrâne și glumețe ale ostașilor înălbiți în bătălie și nevoi. Mă simt slab, mă simt murind și n-am cui să-mi las moștenirea. Trist mă scol din patul împărătesc de lângă împărăteasa mea, cea tânără, dar nebinecuvântată cu urmași. Și trist merg la război, cu inima mereu neîmblânzită. Împărăteasa cea tânără plângea cu lacrimi de văduvie singurătatea ei. Părul ei cel galben, ca aurul cel mai frumos, cădea în valuri pe umerii albi și rotunzi, iar din ochii ei albaștri și mari curgeau necurmat și roaie de mărgăritare triste pe fața albă ca argintul crinului. Doamne, Doamne, oglinda mea arată numai cearcăne vinete care se trag împrejurul ochilor și câteva vine albastre care se ițesc pe fața mea ca pe o marmură vie. Sculată din patul ei cel aurit, însă pustiu și nebinecuvântat, împărăteasa se puse în genunchi pe treptele de piatră ale unei bolte aflate în zid, în care veghea deasupra unei candele mereu aprinse icoana îmbrăcată în argint a Maicii Durerilor. Preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare, spre tine mi-ndrept gândul, inima și toate simțurile și te rog cu lacrimi să-mi aduci liniște în tristețea și durerile mele. Înduplecată de rugăciunile împărătese îngenunchiate, pleoapele icoanei se umeziră și o lacrimă curse din ochiul cel negru al mamei lui Dumnezeu. Împărăteasa se ridică în toată măreața ei statură, atinse cu buza ei seacă lacrima cea rece și o subse cu tainică speranță până în adâncul sufletului său. În momentul acela, ea purcese îngreunat. O Maica Domnului, cea prea curată și nevinovată, bucură-te cea plină de har și miluiește-mă cu mare mila ta, precum în cer, așa și pe pământ, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Trecu o lună, trecură 2, trecură 9 și împărăteasa făcu un fecior alb ca spuma laptelui, cu părul bălai
ca razele lunii. Doamne, îți mulțumesc! Iată că pentru prima dată pot și eu să zâmbesc, să surâd, precum soarele surâde și el în focata lui împărății. Ba chiar mai mult, soarele chiar se opri din mersul său și stătu pe loc, așa încât 3 zile n-a mai fost noapte, ci numai senin și veselie. Vinul curgea din butile sparte cu hărnicie și chiotele despicau bolta cerului. Să-i punem numele cel mai potrivit, Văd frumos din lacrimă. Să crească mare precum brazii codrilor. Să crească într-o lună cât alții într-un an. Când se făcu feciorul destul de mare, puse să-i facă un bustucan de fier. Îl aruncă în sus, de despică bolta cerului, îl prinse pe degetul cel mic și buzducanul se rupse în două. Atunci puse să-i facă altul mai greu și îl aruncă în sus, aproape de palatul de nori al lunii. Căzând din nori, buzduganul nu se mai rupse de degetul voinicului. Ei, acum se pare că a venit și vremea potrivită să-mi iau ziua bună de la părinții mei. O, băiatul, și să mă duc să mă bat eu singur cu oștile împăratului care l-a dușmănit atâta amar de vreme pe tatăl meu. Drum bun, fiul meu. să pui pe trupul tău împărătesc haine de păstor și cămeșa de borangic țesută în lacrimile mamei tale. Da, mamă. Și mândră pălărie cu flori, cu mărgele rupte de la gâturile fetelor de împărați. Și în brâul verde să pui un fluier de doine și altul de hore și încă toate frumusețile pământului să stea pe tine. Și pe când soarele se sui de 2 sulițe pe cer, plecă în lumea largă. Pe drum, văile și munții se uimeau auzindu-i cântecele, apele și ridicau valurile mai sus ca să-l asculte, izvoarele își turburau adâncul ca să-și azvârle afară undele lor, pentru ca fiecare din unde să poată cânta ca dânsul când vor șopti văilor și florilor. Toate stăteau pe loc, numai Făt Frumos mergea mereu urmărind cu cântecul dorul inimii lui și cu ochii Buzduganul, care sclipea aruncat vitejește prin nori ca un vultur de oțel, ca o stea năzdrăvană. Când era înspre seara zilei a 3-a, Buzduganul, căzând, se izbi de o poartă de ramă și făcu un vuiet puternic și lung. Ia te uită, poarta s-a sfărmat, hai să intru. Luna a răsărit dintre munți și îmi va lumina drumul. Pe aici, pe lângă lacul acesta mare și limpede ca seninul cerului, care își arată sclipind nisipul cel de aur de limpede ce este. Ia uite, în mijlocul lacului o insulă de smarald, iar acolo, înconjurat de un crâng de arbori verzi și stufoși, văd cum se ridică un mândru palat, de o marmură ca laptele, lucie și albă, atât de lucie
încât în ziduri se răsfrâng ca într-o oglindă de argint și dumbravă, și luncă, și lac, și țărmuri. În aerul curat al serii, din palat, se aud cântece mândre și senine. Luntrea aceasta urită parcă mă așteaptă. Mă voi sui în ea și voi vâsli până la scările de marmură ale palatului. Boltele scărilor, unde stau ascunse candelabre cu sute de brațe, în fiecare arzând câte o stea de foc, te îndeamnă să intri. Wow, ce sală înaltă! În mijlocul sălii înalte, cu stâlpi și arcuri, toate de aur, stătea o mândră masă acoperită cu alb. Iar boierii ce ședeau la masă în haine aurite, pe scaune de catifea roșie, erau frumoși ca zilele tinereții și voioși ca horele. Dar mai ales unul din ei, cu fruntea într-un cerc de aur bătut cu diamante și cu hainele strălucite, era frumos ca luna unei nopți de vară. Bine ai venit, făt frumos! De auzit am auzit de tine, dar de văzut nu te-am văzut. Bine te-am găsit, împărate, deși mă tem că nu te-ai lăsa cu bine, pentru că am venit să ne luptăm greu, că destul ai viclenit asupra tatălui meu. Ba n-am viclenit asupra tatălui tău și totdeauna m-am luptat în luptă dreaptă, dar cu tine nu m-oi bate. Ci mai bine îi spune lăutarilor să spună cuparilor să umple cupele cu vin și noi doi om lega frăție de cruce pe cât om fi și om trăi. Și în sunetele muzicii și în urările boierilor se îmbrățișară feciorii de împărați și băură și se sfătuiră. Dar de cine în lume te temi tu mai mult? De nimeni în lumea asta, afară de Dumnezeu. Dar tu? Eu iar de nimeni, afară de Dumnezeu și de muma pădurilor. Cine e asta? O babă, bătrână și urâtă, care umblă prin împărăția mea de mână cu furtuna. Pe unde trece ea, fața pământului se usucă, satele se risipesc, târgurile cad năruite. Mers am eu asupra ei cu bătălie, dar n-am isprăvit nimica. Ca să nu-mi prăpădească împărăția, am fost silit să stau la învoială cu ea și să-i dau ca bir tot al 10-lea din copiii supușilor mei. Și ea ca taman azi trebuie să vie ca să-și iei birul. Când suna de miază noapte, se auzi venind călare, cu aripi vântoase, cu fața zbârcită ca o stâncă buhavă și scobită de păraie, cu pădure în loc de păr, urlând prin aerul cernit, mama pădurilor cea nebună. Auzi-o cum vine vuind, fratele meu, ochii ei, 2 nopți turburi, gura ei, un hău căscat, dinții ei, șiruri de pietre de mori. N-ai grijă, o-i lupta și o-i birui, frate al meu. Și o apucă, făt frumos, o trânti cu toată puterea într-o piuă de piatră. Peste piuă prăvări o bucată de stâncă pe care o legă cu 7 lanțuri de fier. Înăuntru baba și era și se smulgea, dar acum la nimic nu mai folosea. Împăratul și boierii tare se bucurară și porniră din nou ospățul. Deodată, prin bolțile ferestrelor, la lumina lunii, văzură cu toții 2 dealuri lungi de apă. Dar ce să fie oare? E muma pădurilor care, neputând să iasă, trece peste ape cu piuă cu tot. O stâncă de piatră îndrăcită
brăzdând pământul cu dâră lungă. Făt frumos, luându-și buzduganul de umăr, merse pe dâra trasă de piuă până ce ajunse lângă o casă frumoasă ce sticlea la lumina lunii în mijlocul unei grădini de flori. Florile luminau albastre, roșii închise și albe, iar printre ele roiau fluturi ușori ca sclipitoare stele de aur și un cântec nesfârșit îmbăta grădina și casa. Lângă prispă stăteau două butii cu apă, iar pe prispă torcea o fată frumoasă. Haina ei albă și lungă părea un nor de raze și umbre, iar părul ei de aur era împletit în cozi lăsate pe spate. O cunună de mărgăritărele era așezată pe fruntea ei netedă. Luminată de razele lunii, fata părea muiată într-un aer de aur. Degetele ei, ca din ceară albă, torceau dintr-o furcă de aur un fier subțire care semăna a o vie rază de lună. La sunetul pașilor lui Făt frumos, fata își ridică ochii albaștri ca undele lacului. Bine ai venit, Făt frumos! Cât e de mult de când te-am visat, pe când degetele mele torceau un fir, gândurile mele torceau un vis frumos, în care eu mă iubeam cu tine, Făt frumos. Din fuior de argint torceam să-ți țes o haină urzită în descântece și bătută în fericire, să o porți, să te iubești cu mine. Din zilele mele ți-aș face o viață plină de dezmierdări. Rușinată de cele ce zisese, fata se ridică. Fusul și furca îi scăpară pe jos. Mâinile îi atârnau ca la un copil vinovat, iar ochii ei cei mari stăteau plecați. Făt frumos se apropie de ea, îi cuprinse mijlocul și începu să-i dezmierde încet fruntea, șoptindu-i: Ce frumoasă ești și ce dragă-mi ești! A cui ești tu, fata mea? Mamei pădurilor. Oare mă vei mai iubi tu acum când știi a cui sunt? Ce-mi pasă a cui ești, destul că te iubesc. Să fugim atunci, că dacă te-ar găsi mama, te-ar omorî pe loc. Și dacă ai muri tu, eu aș nebuni, ori aș muri și eu. N-ai frică, dar unde-i mumă ta? De când a venit acasă, tot se zbuciumă în piua în care ai încuiat-o tu și roade cu colții lanțurile care o țin închisă. Stai, nu te grăbi încă să o întâlnești, să te învăț eu ce să facem ca să învingi pe mama. Vezi tu buțile astea două? Una e cu apă, alta cu putere. Să le mutăm una în locul alteia. Mama, când se luptă cu vrăjmașii ei, strigă când obosește: stai, să mai bem câte o leacă de apă. Apoi ea bea putere, în vreme ce dușmanul ei nu mai apă. De aceea noi le mutăm din loc. Ea nu va ști și va bea numai apă în vremea luptei cu tine. Ce bine-mi pare că ai venit, Făt frumos. Ce mai faci, babă? Tot te țin lanțurile în piuă? Baba, clocotind de venin, se smulse odată din piuă și rupse lanțurile, lungindu-se slabă și mare până în nori, apoi făcându-se iar scurtă. De acum, hai la luptă! Vom vedea noi cine-i cel tare. Hai, babă, la luptă, dacă asta ți-e dorința.
baba la apucă de mijloc, se lungi repezindu-se cu el până în nori, apoi îl izbi de pământ și îl băgă în țărână până în glezne. Făt frumos o izbi și el pe ea și reuși să o bage în pământ până în genunchi. Stai! Stai! Stai un pic, făt frumos, că am ostenit. Să răsuflăm și noi o leacă și să bem și noi niște apă. Baba bău apă, iar Făt frumos bău putere. Pe loc un fel de foc nestins îi cutreieră toți mușchii și toate vinele lui cele slăbite. Cu putere îndoită o smuci pe babă și o băgă în pământ până în gât. Apoi o izbi cu buzduganul drept în cap și risipi creierii. Cerul încărunți de nori, vântul începu a geme rece și a scutura casa cea mică în toate încheturile. Șerpi roșii rupeau trăznind poala neagră a norilor, apele păreau că latră, numai tunetul cânta adânc ca un proroc al pierzării. Prin acel întuneric, Făt frumos văzu rătăcind o umbră palidă, cu părul de aur despletit, care se prăbuși în brațele lui ca moartea de groază. El îi sărută ochii și văzu cum înfloreau două stele albastre, limpezi și uimite. Ochii miresei lui o luă pe brațe și început să fugă cu ea prin furtună. A ajuns lângă grădina împăratului, o puse în luntre și o duse peste lac. Pe mal smulse fân dulce mirositor și-i clădi un pat în care o așeză ca într-un cuib. Cerul limpede și mirosul florilor înviorate o făcură să doarmă mult și lin, însoțită în calea visurilor de glasul cel plâns al fluierului. Când soarele era în amiez, Făt frumos încet se plecă la obrazul ei și o sărută. Atunci a deschis ochii încă plini de visuri, zâmbind. Aici ești. De bună seamă că sunt aici. Hai, trezește-te, e ziua în amiaza mare. Ea își netezi părul de pe frunte și îl dete pe spate. El îi cuprinse mijlocul, iar ea îi încojură grumasul. Și astfel trecură printre straturile de flori și intrară în palatul de marmură. Făt frumos o arătă împăratului, mândru că e mireasa lui. Împăratul zâmbi, apoi îl luă de mână pe Făt frumos și îl trase la o fereastră mare pe care vedea lacul cel întins. Nu-i spuse nimica, numai se uită pe luciul lacului și ochii se umplură de lacrimi. O lebădă își înălțase aripile argintii și cu capul cufundat în apă sfâșia fața senină a lacului. Plângi, împărate? De ce? Făt frumos, binele ce mi l-ai făcut mie nu ți-l pot plăti nici cu lumina ochilor, oricât de scumpă mi-ar fi. Și cu toate astea vin să-ți cer și mai mult. Ce anume, împărate? Iubesc o fată frumoasă, cu ochi gânditori, dulce ca visele mării. E fata Genarului, un om mândru și sălbatic ce își petrece viața vânând prin păduri bătrâne. Orice încercare de a o răpi a fost deșartă. Vreau să te rog să încerci și tu.
Lui Făt Frumos îi era scumpă frăția de cruce, ca oricărui voinic. Era mai scumpă decât zilele, chiar mai scumpă decât mireasa. Împărate prea luminate, din câte noroace ai avut, unul a fost mai mare decât toate, acela că eu, Făt Frumos, ți-s frate de cruce. Voi lua cai ageri cu suflet de vânt și mă voi duce să răpesc pentru tine pe fata Genarului. Făt Frumos, mergi cu bine, dar te rog nu uita că pe cât vei fi tu departe, eu voi tot plânge. El o mângâie cu drag, se avântă pe șalcalului și plecă în lume. Trecu prin code pustii, prin munți cu fruntea ninsă, prin nopți sfârtecate de zdrențele lumii, printre pietre și ziduri sparte. Când se lumină de ziua, Făt Frumos văzu în capătul șirului de munți, drept asupra mării, o măreață stâncă de granit, din care răsărea o cetate frumoasă, care părea polită cu argint. Din zidurile arcuite răsăreau ferestre strălucite. La o fereastră, un cap de fată, visător ca o noapte de vară. Era fata Genarului, care se grăbi să deschidă porțile mărețului castel, unde locuia singură ca un geniu într-un pustiu. Bine ai venit, Făt Frumos. Astă noapte mi se părea că vorbesc cu o stea și steaua mi-a spus că vii din partea împăratului ce mă iubește. Să ne grăbim, Genarul s-a depărtat deja cale de o zi, dar aici veghează un motan cu 7 capete, care când urlă dintr-un cap se aude cale de o zi, iar când urlă din câte 7 se aude cale de 7 zile. Făt Frumos luă fata în brațe, o să-i pe cal și zburară amândoi prin pustiul lungului mării, ca două abia văzute închegări ale văzduhului. Dar Genarul, înalt și puternic, avea un cal năzdrăvan cu 2 inimi. Când motanul din castel mieună dintr-un cap, calul Genarului necheză cu vocea lui de bronz. Hei, ce e? Făt Frumos ți-a furat fata. Trebuie să ne grăbim ca să ajungem. Să ne grăbim și nu prea, pentru că îi putem ajunge. Genarul încărecă și zbură în urma fugiților. În curând îi și ajunse. Să se bată cu el Făt Frumos nu putea, pentru că Genarul era creștin și puterea lui nu era în duhurile întunericului, ci în Dumnezeu. Ei, Făt Frumos, Făt Frumos, mult ești frumos și tare mi-e milă de tine. Uite, de asta dată nu-ți fac nimica, dar de altă dată ține minte. Și luându-și fata cu el, pieri în vânt ca și când nu mai fusese. Dar Făt Frumos știa drumul înapoi. Se reîntoarse și găsi pe fată tot singură, însă mai palidă și mai plânsă. Genarul era dus iar la vânătoare cale de 2 zile. Făt Frumos lua acum alți cai din chiar grajdul Genarului. De asta dată fugeau prin noaptea pustie și rece ca 2 visuri, dar tot se auzea mieunatul
îndoit al motanului din vata castelului. Apoi li se păru că nu mai pot merge, asemenea celor ce vor să fugă în vis, și cu toate acestea nu pot. Într-un nor de colp, Gennaro venea în fuga calului, derupea pământul. Cu privirea cruntă, fără de a zice o vorbă, el apucă pe Făt Frumos și l-a zvârli în norii cei negri plini de furtună ai cerului. Apoi dispăru cu fata cu tot. Din Făt Frumos, ars de fulgere, nu mai căzut decât o mână de cenușă în nisipul cel fierbinte al pustiului. Din cenușa lui se făcu un izvor limpede ce curgea pe un nisip de diamant. Dacă cineva ar fi priceput glasul izvorului, ar fi înțeles că el jălea într-o lungă doină pe Ileana, împărăteasa ce bălaie a lui Făt Frumos. Dar cine să-l înțeleagă? Într-o zi se arătară doi oameni călătorind prin pustiu. Hainele și fața unuia strălucea ca alba lumină a soarelui. Celălalt părea doar umbra celui luminat. Era Domnul și cu Sfântul Petrea. Picioarele lor înfierbântate călcară în răcorosul și limpedele vău ce curgea din izvor. La izvor Domnul bău din apă și-și spălă fața cea sfântă și luminată cu mâinile sale făcătoare de minuni. Apoi șezură amândoi în umbră. Sfântul Petre, ascultând doina izvorului plângător, zise: Doamne, fă ca acest izvor să fie ce-a fost mai înainte. Amin, zise Domnul, ridicând mâna cea sfântă. Apoi se depărtară spre mare, fără a mai privi înapoi. Ca prin farmec pieri izvorul și Făt Frumos, trezit ca dintr-un somn lung, văzu chipul luminat al Domnului cum mergea pe valurile mării și pe Sfântul Petrea, care se uita înapoi a sa, făcându-i semn. Atunci înțelese Făt Frumos minunea învierii sale și îngenunchie înspre lauda gestului dumnezeiesc. Apoi și-a dus aminte că făgăduise a răpi pe fata Gennarului, deci se porni spre castelul Gennarului. Când ajunse, găsi plângând pe fata Gennarului, dar fața ei se însenină văzându-l și îi zise: De răpit nu mă poți răpi până ce nu-i avea un cal asemenea cu acela pe care l-are tatăl meu. Pentru că acela are 2 inimi, dar eu am să-l întreb în astă seară de unde-și are calul, ca să poți și tu să capeți unul ca acela. Așa să faci. Până atunci însă, pentru ca să nu te afle tatăl meu, eu îți voi șopti o vrajă dulce și te voi preface într-o floare roșie ca vișina coaptă și te voi așeza între florile din fereastră. Hei, iaca, m-am întors. Ce veselă e fata mea. De ce ești așa veselă? Pentru că nu mai este Făt Frumos ca să mă răpească. Hai, poftim la cină. Tată, Da? de unde ai calul dumitale cu care umbli la vânat? Da, ce-ți trebuie să știi?
Știi prea bine că nu vreau să știu, numai așa, să știu. Da. Știi tu că nu mă împotrivesc ție niciodată. Uite, undeva, departe, lângă mare, și are o babă care are 7 iepe. Ea ține oameni ca să îi repăzească un an, cu toate că anul ei nu e decât de 3 zile. Și dacă cineva îi repăzește bine, ea îl pune să-și aleagă drept răsplată un mânz. Da, iar de nu, îl omoară și îi pune capul într-un par. Chiar însă dacă păzește cineva bine iepele, totuși ea îl viclenește, căci scoate inimile din toți caii și le pune într-unul singur, așa încât el alege mai întotdeauna un cal fără inimă, care e mai rău decât unul de rând. Ești mulțumită, fata mea? Mulțumită, da. Atunci genarul îi aruncă fetei în față o batistă roșie ușoară, rositoare. Fata se uită mult în ochii tatălui său, ca un om care se deșteaptă dintr-un vis de care nu-și poate aduce aminte. Ea uitase tot ce-i spusese tatăl său, însă floarea din fereastră veghea printre frunzele ei ca o stea roșie prin încrețiturile unui nor. A doua zi, genarul plecă de dimineață la vânătoare. Fata sărută floarea cea roșie, făt frumos renăscând înaintea ei. Ei, mai știi ceva? Nu mai știu nimic. Am uitat tot. Însă eu am auzit tot. Rămâi cu bine. În curând ne vom vedea iar. Cu bine. Făt frumos încrecă și dispăru în pustiuri. În arșățea, dogorind a zilei, văzu lângă pădure un țânțar zvârcolindu-se în nisipul cel fierbinte. Făt frumos, ia-mă de mă du până în pădure, că ți-o-i prinde și eu bine. Sunt împăratul țânțarilor. Făt frumos îl luă și îl duse în pădurea prin care era să treacă. Apoi trecu iar prin pustiu de-a lungul mării și văză un rac atât de ars de soare, încât nu mai avea nici putere să se întoarcă înapoi. Făt frumos, te rog, aruncă-mă în mare, că ți-o-i prinde și eu bine. Sunt împăratul racilor. Făt frumos îl aruncă în mare și își urmă calea. Sara ajunse la un bordei urât, acoperit cu gunoi de cal, împrejmuit cu 6 țăruși ascuțite, care aveau un vârf câte un cap, iar al 7-lea fără, care se clătina mereu în vânt, zicând cap, cap, cap. Pe prispă, o babă bătrână și zbârcită, culcată pe un cojoc vechi, sta cu capul în poalele unei roabe tineri și frumoase, care îi căuta în păr. Bine v-am găsit! Oh, bine ai venit, flăcăule! Ce ai venit? Ce cauți? Vrei să împaști iepele, poate?
Da, desigur. Da, iepele mele, pasc numai noaptea. Uite, chiar de acum poți să pornești cu ele la păscut. Fată, hăi! Da? Ia dă tu flăcăului de mâncatul ce l-am făcut eu și pornește-l. Hai! Da. Alături cu bordeiul era o pivniță. Acolo, făt frumos, văzu 7 iepe negre strălucite, care nu zăriseră încă lumina soarelui. După ce, tare înfometat, luă cina ce-i dăduse baba, încălecă pe una din iepe și mână pe celelalte în aerul răcoros al nopții. Încet, încet, simți cum i se strecoară un somn de plumb prin toate vinele și căzu ca mort în iarbă. Se trezi pe când mijea de ziua. Iepele nicăieri. Își credea deja capul pus în țeapă când văzu ieșind din pădure cele 7 iepe alungate de un roi nemărginit de țânțari. Mi-ai făcut un bine? Ți l-am făcut și eu. Când făt frumos se întoarse cu caii, baba turbă și începu să răstoarne casa cu sus în jos și să bată fata care nu era de vină. Dar ce ai, mamă? Nu, nimic. Mi-a venit și mi-a zis toane. Uite așa, asupra ta, nu, nimic. Sunt chiar foarte mulțumit. Hai, odihnește-te liniștit. Ascundeți-vă mai bine, batăvar, mama lui Dumnezeu, ați înțeles? Să nu vă mai găsească mănâncel moartea. A doua zi porni iar cu caii, dar iar căzu și dormi până ce mijea de ziua. Disperat era să iei lumea în cap când deodată văzu răsărind din fundul mării cei 7 cai mușcați de o mulțime de raci. Mi-ai făcut un bine, ți l-am făcut și eu. Făt frumos mână cai înspre casă. Peste zi, roaba babii se apropie de el și îi zise încet, strângându-l de mână: Eu știu că tu ești făt frumos. Să nu mai mănânci din bucatele ce-ți fierbe baba, pentru că-s făcute cu somnoroasă. Și-o-i face eu altfel de bucate. Fata întrascuns îi făcu merinde și înspre seară, când era să plece cu caii, își simți ca prin minune capul treaz. Spre miezul nopții se întoarse acasă, mână caii în graj, încuie și intră în odaie. Pe vatra cuptorului, în cenușă, mai licăreau câțiva cărbuni. Baba sta întinsă pe laiță, înțepenită ca moartă. El gândi că a murit și o scutură. Nu se mișca deloc. El trezi fata ce dormea pe cuptor. Ia uite, a murit baba. Asta? Să moară? E adevărat că acum la miază noapte un somn amorțit îi cuprinde trupul, dar sufletul ei, cine știe pe la câte răspinte umblă, până ce cântă cu coșul, ea suge inimile celor ce mor și pustiește sufletele celor nenorociți. Bătică, mâine ți se împlinește anul. Ia-mă și pe mine cu dumneata, că ți-o-i fi de mare folos. Te voi scăpa din multe primejdii pe care ți le pregătește baba. Uite, voi lua cu mine cutea asta veche, o perie și o năframă. A doua zi de dimineață îi se împlini lui Făt Frumos anul. Baba trebuia să-i dea unul din cai și apoi să-l lase să plece cu Dumnezeu. Pe când prânzeau, baba ieși până în grajd, scoase inimile din câte 7 cai spre a le pune pe toate într-un tretin slab, căruia îi priveai prin coaste.
Făt frumos se sculă de la masă și se duse să-și aleagă calul. Caii cei fără inimi erau de un negru strălucit. Tretinul, cel cu inimile, sta culcat într-un colț pe o movilă de gunoi. Pe acesta l-aleg eu, pe cel slab. Dar cum, Doamne, iartă-mă, să slujești tu degeaba? Cum să nu-ți iei tu dreptul tău? Uite, alegeți unul oricare ar fi. Nu, eu pe acesta-l voi și țin la vorba mea. Bine, hai, ia-ți-l. Făt frumos se urcă pe cal, zburând ca un gând, ca o vigilie printre volburile de nisip ce se ridicau în urmă. Din pădure, locul dânsul pe cal și pe roaba cea fugită. Noaptea inundase pământul cu aerul ei cel negru și răcoare. Mă arde în spate. Acum trebuie să arunci peria. Făt frumos se uită înapoi. Din volbura înaltă se vedeau înmișcați doi ochi de jăladic, a căror raze pătrundeau în rărunchii fetei. Făt frumos aruncă peria și deodată în urmele văzu că se ridică o pădure neagră, deasă, mare, înfiorată de un urlet flământ de lupi. Mă arde în spate! Aruncă repede cutea! Făt frumos văzu înapoi a lor o bufniță mare și sură, din care nu străluceau decât ochii roșii, ca două fulgere deznănțuite. Aruncă și cutea. Deodată se ridică un colț de stâncă, drept, neclintit, uriaș, atingându-se de nori. Mă arde rău! Acum aruncă năframa! Făt frumos văzu cum baba găurise stânca și trecea prin ea prefăcută într-o funie de fum, a cărui capăt dinainte ardea ca un cărbune. Aruncă repede năframa și văzură în urmele un luciu întins, limpede, adânc, în a cărui oglindă se scăldau luna de argint și stelele de foc. Când baba ajunse pe la mijlocul lacului, Făt frumos aruncă buzduganul în nori și o lovi drept în aripi. Baba căzu ca plumbul, croncănind jalnic, și cotoroanța se afundă în adâncul cel vărășit al lacului, de unde se ridică o iarbă lungă și neagră, ca sufletul ei cel osândit. Am scăpat, stăpâne, dar ia seama că tu ai izbit miază noaptea cu 2 ceasuri înainte de vreme, iar eu, cu cele 7 inimi aflate în mine, simt sub picioare răscolindu-se nisipul. Scheletele înmormântate în nisipul arzător al pustiilor au să se scoale spre a se sui în lună la benchetele lor. E primejdios ca să umbli acum. Aerul înveninat și rece al sufletelor lor moarte v-ar putea omorî. Ci mai bine voi culcați-vă și eu până atunci mă întoarce la mama să mai sug încă o dată laptele cel de văpaie albă, pentru ca să mă fac iar frumos și strălucit. Făt frumos îl ascultă și-și așternu mantaua pe nisipul încă fierbinte. Dar ciudat, ochii fetei se înfundaseră în cap, oasele și încheieturile feței ieșise afară, pielea din oacheșă se făcuse vânătă,
Mâna îi devenise grea ca plumbul și rece ca un sloi de gheață. Ce ții? Nimica. Nu-mi nimic. Culcă-te liniștit în nisip. Făt frumos a dormit. Cu toate acestea, pielița de pe lumina ochiului îi se roșise ca focul și prin ea părea că vede cum luna se coboară încet, mărindu-se, până ce părea ca o cetate argintie spânzurată din cer, ce tremura, strălucită cu mii de ferestre trandafiri. Și din lună se scobora la pământ un drum împărătesc acoperit cu pulbere de rază, iar din întinsele pustii se răscoleau schelete înalte, învelite în lungi mantale albe, țesute rar, încât prin mantale se zăreau oasele albite de secăciune. Pe frunți purtau coroane făcute din fire de raze și din spini auriți și lungi. Mergeau încet, încet, în lungi șiruri mișcătoare de umbre argintii, urcau drumul lunii și se pierdeau în palatele cetății din lună, prin a căror ferești se auzea o muzică lunatică. Atunci i se păru că și fata de lângă el se ridică încet, că trupul ei se risipește în aer și că, inundată de un manta argintie, apucă și ea calea luminoasă spre lună, spre turburea împărăția umbrelor, de unde venise pe pământ momită de vrăjile babii. Apoi pielița ochiului lui se înverzi, se negri și nu mai văzu nimica. Când deschise ochii, soarele era sus de tot. Fata lipsea și aievea. Dar în pustiul arid nechezea calul cel frumos, strălucit, îmbătat de lumina aurită a soarelui, pe care el acu parcă o vedea pentru întâia oară. Făt frumos se avântă pe cal și în răstimpul câtorva gânduri fericite ajunse la castelul Genarului. De asta dată Genarul vâna departe, cale de 7 zile. El o luă pe fată pe cal dinaintea lui și porniră. Mergeau așa de iute încât îi se părea că valurile mării fug, iar ei stau pe loc. Și numai încet se auzea motanul mieunând din câte 7 capete. Ce e? Făt frumos, îți fură fata! Cum? Oare l-am putea ajunge? Nu! Pentru că a încălecat pe un frate al meu care are 7 inimi, pe când eu nu am decât 2. Atunci grăbește-te. Așa, ia uite. Acum spune, frățână, tu să-și arunce stăpânul în nor și să vină la mine, că l-ai hrăni doar cu miez de nucă și l-ai adăpa numai cu lapte dulce. Zi, frățâne tău, să-și arunce stăpânul în nori și l-ai hrăni doar cu jăratec și l-ai adăpa numai cu pară de foc. Calul Genarului își a zvârli stăpânul până în nori, care se făcură palat sur și frumos. Iar dintre genele de nori se vedeau 2 ochi albaștri ca cerul ce repezeau fulgere lungi. Erau ochii Genarului exilat în împărăția aerului. Atunci Făt frumos domoli pasul calului său și o așeză pe fată pe calul tătânesului. După încă o zi de mers, ajunseră în mândra cetate împăratului. Lumea îl crezuse mort pe Făt frumos, așa că faima venirii lui se împrăștie imediat cum vuiește un lan de grâu la suflarea vântului. Dar ce făcuse oare în vremea aceea Ileana împărăteasa?
De cum a plecat Făt Frumos, ea s-a închis într-o grădină cu ziduri de fier și acolo, cu capul pe un bolovan de cremene, a tot plâns într-o scaldă de aur lacrimi curate ca diamantul. În grădina neudată și necăutată de nimeni, născură din arșița zilei și din secăciunea nopții flori cu culoare stinsă și turbure ca turburii ochi ai morților, florile durerii. Ochii Lenii, orbiți de plâns, nu mai vedeau nimica, decât îi se părea numai chipul mirelui ei iubit. Dar cum auzi vuietul venirii lui, fața îi se însenină, luă o mână de lacrimi din baie și stropi grădina. Ca prin farmec, straturile se înverziră ca smaraldul. Florile triste se înălbiră ca mărgăritarul și din botezul de lacrimi luară numele de lăcrimioare. Împărăteasa a cules o mulțime de lăcrimioare, din care, așezându-le lângă baia de aur, făcu un pat de flori. Când Făt Frumos intră în grădină, ea nu putu decât să îndrepte asupra ei ochii stinși cu care fi vrut să-l soarbă în sufletul ei. Făt Frumos își spălă fața în baia de lacrimi, apoi, învăluindu-se în mantaua pe care o țesuse din raze de lună, se culcă în patul de flori. Împărăteasa se culcă și ea lângă el și visă că Maica Domnului desprinsese din cer 2 stele ale dimineții și le așezase pe frunte. A doua zi, deșteptată, ea vedea. A treia zi se cunună împăratul cu fata genarului. A patra zi era să fie nunta lui Făt Frumos. Un roi de raze venind din cer a spus lăutarilor cum horesc îngerii când se însfințește un sfânt și cum cântă ursitoarele când urzesc binele oamenilor. Și se făcu nuntă mândră și frumoasă, cum n-a fost alta pe fața pământului. Și-au trăit apoi în pace și în liniște, ani mulți și fericiți, iar dacă ar fi adevărat ce zice lumea, că pentru feții frumoși vremea nu vremuiește, apoi poate că-or fi trăind și astăzi. Ați ascultat Făt Frumos din lacrimă de Mihai Eminescu.